Boom! Kaboosh, bitch! Boom! Bitch! Boom! Boom! Ah, wait, trebuie să dăm reload. Chat. Nah, fuck it. Ratatatatatatat. Mi se duce oil-ul. Cât ăla stă și vorbește. Hello there. E smart. Guys. Bismillah, astaghfirullah. O să vreau să am în jur de 30 de ani, ok? Și pula cât de mare. Salim. Bismillah, Rahim, Arham. Astaghfirullah. Ha! Chat. They claim that in her car that was parked in his driveway was a butcher knife, and she could have very likely had a disturbing intention for having it. Gay! And is facing intimidating, stalking, and harassment charges. There's another N-avea part de of gând this să that l I'd like omoare, to share doar with că... you, though. Gen, n-avea de gând să l omoare, dar avea un cuțit de măcelarele aia, pentru că, you know, gen... Avea tătea carne. Acasă. Nu acasă la ea. V-ați prins? Prin muzica. Hai să vedem. Uite, așa arăt și eu, chat. Wait, let me shake it up. Let me shake it up. This is gonna be a bad idea. Wait. You ever gonna do hot tub stream? Man, to be fucking honest. Dacă mă întreb sincer, aș face. 100 fucking % aș face-o. Ce până am scris acolo? Goat Simulator. Goat Simulator... Ce? Guys, can you see this shit? Goat Simulator 3. Ok, hai să intrăm la trailer, never fucking mind. Ok, îs mulțumit la față. Body, though, vreau să-i schimb culoarea pielii în gri, fiindcă vreau să-l facem ado. Wait, chat. De ce putem să-l facem alb? Putem să-l facem și... SpongeBob! Ce e asta? Ce e omulin? Guys, omulin. Ah! Pula mea. Ah! Shit! Vai de cap, mă. Guys, ce să fac? Ah! Ok, guys, mă țineți minte când ziceam că jocul nu e horror? Gen, nu mi-e frică și nu gen... I was fucking very wrong about this. I was very wrong. Mother of God, what happened here? De ce zici că asta e a doua oară stignira? Omul mai avea o singură chestie. Moment sliding. Boom! Mam! Dat bunda!
Guys, look at the bunda.